o întâmplare pentru prima oară în care s-a spart o bujie la motor și mașina asta încă merge în 3. Chiar poți să accelerezi? Ca tractorul Goldoni. Chiar pot accelera după cum vedeți kilometrajul. Când reduc se ia din sunetul ăla de explozie. Menținem constant la 80 pentru că suntem pe autostradă încă. Și mai avem vreo 80 de kilometri până la București și n-avem bujie, n-avem cheie de bujii. Nu s-a așteptat nimeni că o bujie se poate plezni. O să vă arăt și cum arată bujia. Se pare că în 3 pistoane merge mașina